ce miroase, ăștia și fumat. Am fost inspirat că am venit pe aici, dar măcar îi vedem pe ăștia. A, nu, e blocată strada, e poliție pusă, e blocată. Brighton Ave. Las că mergem pe... Mai vedem pe cretinii ăștia cum se manifestă. Și le place, dar nu se pot manifesta. Da, da, știi că îi lasă și pe retarda, mă, să bea, să strânge ea. Ia, uite că s-a uitat ea, s-a speriat la prima fază. S-a speriat la prima fază, ce tare a fost, dă-te în pula ca lui. S-a uitat ăla și le, că el s-a dus pe zi. Aici, la barul, tată. Ce acolo, pe harul? Încearcă să... Ai ce bate aia, ai de pula, n-are direcția și celălalt, ia. Deci s-au îmbătat alea două, fii atent ce beate să le două, mă. Ai de pula lui era săracul și... Uite-te, mă, la alea două ce beate, mă. Care? Alea acolo? Uite-te cu ăla, mă, le ține, e bine, poate ține. Băi, ce beate să lea, frate, domnul. Da, ăștia fumează, deja sunt terminați. Uite, țigară, să mă arestez, uite, că acum chiar. Ai ce putea. Asta e cel mai bun loc în care poți să fii. Veni, cred că acum, poate că în centru, nu știu, poate că mai e. No, aici. Mă duc în acolo să fac poză. Hai, stai. Uite acolo pe harul. Hai că trecem pe lângă ei imediat. Dar nu o să putem merge. Că nu mergem drept. Păi mergem drept și facem dreapta. Ale pe Lucici, e aici. Lucici. Îți dai seama că ești ăsta de la tavernă, frate. Beți. Ia, o scutura copacul, ai Dumnezeule de-ai. Ăla și Bostonul ceva, știi? Știi, atâta că nu-i foarte târziu, că dacă ar fi și mai târziu să fie pe la 2 noaptea. Asta ne știi că oricum îi arestează în seara asta, pe mulți. Oi. A trebuit să mă duc roata să venim pe jos și noi aici. Da. Eram mai inspirat. Știi? Să fumezi o țigară aici. Dă-le și tu un claxon. Nu, că mai polițistul, stai. La fix ne-ai oprit. Ia, pe bolul, tu nici. Ia. Vă doare în pulă și de polițiști și de... Ia la și pe bunul ăla. Uite-te la cum de mexican cum arată. Ăla e ăla, mă, pe care... Căștile și imediat gaze pe ei, frate, să nu împrăștie. E voie. Uite-te la ei, că-și pun căștile, mă. Își pun căștile. Stai liniștit că intră, uite, își pun căștile, mă. Nu, mai las. Iau căști de intervenție, mă, uite-te și la ăla, ia. Uite-te la ei, stai să vezi cum îi împrăștie, uite-te, ia. Cum s-o pregătit.